După toate problemele înregistrate în ultimele luni la Agenția de Plăți și Intervenție pentru Agricultură, Direcția Națională Anticorupție vrea să afle în ce condiții a fost achiziționat sistemul informatic de la APIA, cel care le-a dat atât de multe bătăi de cap fermierilor. În ediția de aseară a Jurnalului de Agricultură, fostul ministru al Agriculturii, Valeriu Tabără, a comentat despre acest subiect. Fostul șef al Agriculturii Românești, Valeriu Tabără, crede că nu toate aceste scuze ale Ministerului Agriculturii sunt întemeiate. Se prea aruncă vina pe funcționarii de la APIA, pe unii cunoscând, care de fapt am și lucrat când era ministru, și am spus-o de la început că problema este a modului cum s-a gestionat softul. Este una dintre marile probleme. A doua este faptul că s-a construit un PNDR și o structură de documente, inclusiv cererea unică de plată, extrem de stufoasă. Și iată că nu la Uniunea Europeană erau problemele, pentru că de la venirea domnului ministru Irimescu, chestiunile s-au simplificat. Ca urmare, au și fost prezentate sub formă de greutate în Parlamentul României de către președintele Comisiei, Ninise Punaru. Și cred că acolo trebuie umblat a modului cum societățile care au gestionat softul au făcut, au pus la punct acest soft. Și dacă au avut capacitate sau s-a lăsat un soft sau s-a obținut un soft principal, după care, pe parcurs, la toate elementele care s-au invit reușite din cererea unică de plată, trebuia să facă alte programe și care trebuiau să fie plătite. Că cam modul ăsta se proceda pe la minister până la venirea mea. Vinovată în această cauză, în opinia fostului ministru, este conducerea Ministerului Agriculturii. Ministerul nu și-a făcut datoria față de ceea ce înseamnă instituțiile subordonate. Mai mult, și am observat în ultimul timp că unele dintre aceste instituții ale Ministerului sunt egale în grad cu Ministerul. Păi atunci sigur că nu vor putea rezolva niciodată problemele. Nu trebuie uitat că și AFIR-ul și APIA au o subordonare la Ministerul Agriculturii și trebuie să facă ceea ce impune ca element de management, accentuez, ministrul și colaboratorii lui apropiați. Vină o poartă ei în primul rând. Pentru mine e revoltător ca să aud politicieni la televizor care acuză guvernul ăsta pentru guvernul actual pentru întârzierile de la... E o manipulare ordinară. Dar iată că... Deci este, buba este la cei care au diriguit lucrurile înainte. Mai mult, fostul ministru Tabără știe care este motivul pentru care s-a întârziat voit plata subvențiilor către fermieri și cine avea de câștigat în urma acestor întârzieri. Cei care au practicat după 1990 această chestiune legată de adiționale mereu. Deci nu se respecta programul principal. Și atunci ceea ce aveai ca și cadru, ca și sumă aferentă pentru... Ea se multiplica, poate ajungea să se multiplice chiar. Eu am atras atenția publică, am o discuție chiar cu firmele respective și am dat termene. Era problema numărul unu. Să adică funcționeze... Să ții cât mai mult la tine ca să îi dobândă, să ce cred că ați tras concluzia, da. Nu vreau să intru mai multe amănunte, că o să aibă cine să pătrundă, să vadă, să verifice.